Daria și Simion erau căsătoriți deja de 8 ani. Povestea iubirii lor începea banal. Se cunoșteau încă din clasa 1. Fiind copii mici, s-au plăcut unul pe altul. La început au fost prieteni, iar la sfârșitul școlii au început să se întâlnească. Daria îl iubea foarte mult și era devotată. Când a venit vremea ca el să plece în armată, nu a avut nicio îndoială că ea îl va aștepta. Și a așteptat. Când Simion s-a întors, s-au căsătorit și au început să trăiască fericiți. Au apărut copii. 2 băieți de 1 an, Alexandru și Mihail. Simion nu-și mai încăpea în piele de bucurie pentru feii săi, iar Daria visa în secret și la o fetiță. Familia era unită și veselă. Locuiau într-un orășel mic, unde aproape toată lumea se cunoștea. Dar eterna problema acestor orașe era lipsa unui loc de muncă bun. Daria lucra la grădiniță, ceea ce era foarte convenabil cu 2 copii mici. Însă Simion nu reușea să-și găsească locul. Era un șofer bun, dar salariul mic nu le permitea să-și îndeplinească toate planurile. Așa că, atunci când copiii au crescut, soții au decis ca Simion să plece la muncă în altă parte. La început, totul mergea bine. Timpul petrecut cu copiii, cât Simion era plecat, trecea repede pentru Daria. Dar când soțul se întorcea, era o adevărată sărbătoare. Cu banii a fost mai bine. Au făcut reparații în apartamentul pe care Simion l-a moștenit de la bunica sa. Au cumpărat o mașină nouă. Trăiau și se bucurau. Așa a continuat câțiva ani, până când, într-o zi, totul a început să se destrame. Cu ocazia unei vizite, Daria a simțit că ceva nu este în regulă. Totul părea normal, copiii se bucurau, Simion se juca cu ei, a adus cadouri și nu a supărat-o pe Daria. Dar a apărut o senzație ciudată. Nu putea să-și dea seama ce se întâmplă, așa că a preferat să nu se gândească la asta și să se bucure de compania soțului, de care era dor. Dar această senzație nu dispărea. A devenit persistentă și obsesivă. Daria a început să-l observe pe soțul ei. A devenit mai retras. Parcă își ținea telefonul departe, vorbea mai puțin. I s-a părut că el a început să fie mai rece cu ea. A încercat să alunge aceste gânduri, pentru că ar fi putut însemna doar un singur lucru, o altă femeie. Daria a crezut întotdeauna că așa ceva nu i se va întâmpla. Cum ar putea să se întâmple? Se iubesc atât de mult. Este pur și simplu imposibil. Știa din experiența prietenelor ei că așa ceva se întâmplă, și foarte des. Avea 2 prietene apropiate. Ele, la fel ca și cu Simion, se cunoșteau și prieteniseră din școală. Svelana a fost întotdeauna o rebelă. În școală era principalul hoinar. Nu se temea de nimeni și își exprima întotdeauna opinia direct, indiferent cine era în fața ei. Ea s-a căsătorit prima dintre toate, dar s-a și despărțit prima. Când l-a prins pe soț cu vecina, a făcut scandal. Nu a vrut să asculte nimic, a aruncat lucrurile lui afară și a închis ușa. Asta s-a întâmplat de mult, dar de atunci a avut doar aventuri scurte și nu mai voia să se căsătorească. Nu-i păsa de părerea altora despre comportamentul ei. A doua prietenă, Caterina, dimpotrivă, a fost întotdeauna ascultătoare și exemplară. Lucra la biblioteca locală, era liniștită, plinuță, cu un coc mare pe ceafă. S-a căsătorit și ea de tânără. Soțul ei era cu 10 ani mai mare, o persoană respectată în oraș, cu o reputație impecabilă. Numai ea și prietenele ei știau ce înseamnă statutul de familie ideală. Soțul ei își mai permitea câte o escapadă, dar Caterina totul îi ierta, suporta și nu lăsa certurile să iasă din casă. Nu cumva și rândul meu a venit? S-a gândit cu groază Daria, când Simion a început din nou să-și ascundă telefonul când a văzut-o. Nu, nu se poate, mi s-a părut. Își spunea ea, dar inima ei striga cu totul altceva. Și nu era vorba doar de telefon. Pur și simplu simțea ceva, dar nu îndrăznea să-i dea un nume. Vacanța soțului a trecut fără să-și dea seama. Daria nu a avut puterea să discute cu el direct. Nu îndrăznea și nu voia să-l ofenseze pe Simion cu suspiciunile ei. Poate că totul era în zadar. Poate că, ascultând poveștile prietenelor și uitându-se la melodrame, și-a imaginat totul. Tot timpul cât Simion a fost la muncă, Daria a încercat să nu se gândească la faptul că l-a suspectat de infidelitate. S-a convins că este o prostie și, ca de obicei, s-a concentrat pe copii. Mai ales că Simion continua să-i sune în fiecare zi de la muncă. Vorbeau mult.
Era la fel de atent și grijuliu, ceea ce a convins-o pe Daria că se înșală. Dar când s-a întors, totul a devenit și mai rău. Acum între ei exista o distanță. Simion se comporta cu copiii ca de obicei. Dar cu Daria părea că nu-i spunea totul, parcă încerca să nu rămână singur cu ea. Daria era chinuită. Nu înțelegea ce se întâmplă cu soțul ei. Se îndepărta. Nu-i mai rămânea decât să aibă o discuție deschisă și să afle, în cele din urmă, ce se întâmplă. Într-o seară, după ce i-a culcat pe copii, s-a hotărât. Simion, e totul în regulă cu noi? Despre ce vorbești, draga mea? A făcut Simion că nu înțelege despre ce este vorba. Te-ai schimbat. Ce îți închipui? Cum adică m-am schimbat? Nu știu, ai devenit mai distant, mai rece. E o prostie, ți s-a părut. A fost o tură grea, sunt obosit. Știi, mi-au oferit o promovare. Ce minunat, nu mi-ai spus. Pentru că probabil voi refuza. De ce? Mai multe responsabilități, dar banii rămân la fel. Și, în general, acolo sunt acum probleme mari. Așa că nu te îngrijora, mă gândesc doar la muncă. Simion, poate ar trebui să renunți la munca asta? Găsești un loc de muncă aici. Daria, ce spui? Ai înnebunit? Și iar să ne descurcăm de la un salariu la altul. Copiii trebuie să meargă la școală anul viitor. Și m-am obișnuit deja. Asta e doar o dificultate temporară. În curând se va rezolva totul. Ar fi bine. De ce m-ai întrebat? Mi s-a părut că s-a întâmplat ceva cu tine. Nu cumva ai cunoscut pe cineva acolo? Ce? A râs Simion. Nu e amuzant. Daria, termină cu serialele. Cu un zâmbet bâlând, a răspuns soțul. După această discuție, Daria s-a mai liniștit puțin. Dar în sufletul ei era totuși o neliniște. Ceva nu-i dădea pace. Rămășița de vacanță a soțului a fost minunată. Au petrecut mult timp împreună. Au făcut activități cu copiii, au ieșit la plimbare, s-au distrat. Totul era chiar mai bine decât înainte. Daria era fericită că are o familie atât de unită și puternică. Se bucura de fiecare moment. Comportamentul soțului ei nu-i mai ridica întrebări. El le oferea atenția și dragostea lui. În schimb, ea a decis să-i facă o surpriză. Aproape înainte de sfârșitul vacanței, a trimis copiii direct de la grădiniță la mama ei pentru a organiza o cină romantică. În acea seară, Simion urma să-l ajute pe prietenul său cu reparațiile până târziu. Se înțeleseseră de mult timp. Daria era hotărâtă să vină acasă mai devreme, să pregătească totul, să aprindă lumânările, a cumpărat vin, romantism. Când a urcat cu sacoșele grele în apartament, a realizat că ușa era deschisă. A intrat încet. Spre surprinderea ei, soțul era acasă. Era în cameră și vorbea la telefon. Nu a vrut să-și dezvăluie prezența și a ascultat. Din cauza ușii închise, era greu de auzit, dar a distins clar ultima frază. Soțul a spus: "Pa, te sărut." A intrat imediat în cameră și l-a văzut pe Simion, confuz. "Draga mea, de ce ești acasă atât de devreme?" "Așa, copiii au fost luați mai devreme." "Dar tu de ce nu ești la Andrei?" "Totul s-a anulat. Copiii lui au făcut varicelă, iar eu nu am avut și nu vreau să aduc un astfel de cadou acasă." "Înțeleg. Și cu cine vorbeai acum?" "Cu mama, cu domnul investigator," a răspuns Simion zâmbind și a început să despacheteze sacoșele pe care Daria le adusese acasă. "Oh, vin, prăjituri. Avem o sărbătoare?" "Da, o sărbătoare," a spus Daria aproape pentru sine. Știa cu siguranță că Simion nu putea vorbi cu mama la telefon, pentru că ea tocmai vorbise cu ea. Maria Sergivna locuia în același bloc cu ei, doar la parter. Și acum, Daria și Maria mergeau împreună acasă, s-au întâlnit întâmplător în magazin. De la o astfel de minciună, Daria a rămas pur și simplu șocată. Nu știa cum să se comporte cu el acum. Despre cina romantică nu mai era vorba. Toată starea de spirit s-a evaporat într-o secundă. A vrut să se ascundă într-un colț și să strige de durere. "Daria, ce faci acolo? Vino și ajută-mă." A auzit vocea din bucătărie. "Da, acum," a spus ea cu reluctanță. "Avem o cină romantică? Știi,
Mă doare puțin capul. Cred că o să mă culc. A mințit Daria chiar în ochii lui. Numai că minciuna ei nu se putea compara cu minciuna lui. Ești sigură? Îți iei medicamente? O să mă întind și o să întreacă. Ei bine, du-te și întinde-te. Stai, dar unde sunt copiii? Sunt la mama, a răspuns Daria și a plecat. S-a culcat în pat, s-a înfășurat în pătură și a încercat din răsputeri să nu plângă. De ce a preferat să se ascundă de această problemă? Nici ea nu știa. A intrat într-un blocaj. Avea nevoie de timp pentru a se gândi ce să facă mai departe. Nu știa cât de serioasă era situația soțului ei cu acea femeie. Probabil că ar fi trebuit să se ridice, să-i facă o scenă, să afle totul aici și acum. Dar nu a făcut-o. Se temea foarte mult să audă adevărul de la el. Ce va face atunci? Se va despărți? Sau, ca și Caterina, va suporta? Nu avea răspuns la această întrebare. Era foarte greu să se adune. Sângele îi bătea în temple, tremura. Simion a intrat de câteva ori în cameră, dar ea s-a prefăcut că doarme. Nu avea puterea să clarifice relațiile. Trebuia să se lămurească mai întâi pe sine. Următoarele câteva zile înainte de plecarea soțului a trăit ca într-un vis. Simion era bâlând și atent ca niciodată. O întreba de multe ori ce s-a întâmplat. Ea glumea, inventa scuze, încercând să evite acest subiect dureros. Daria se mira singură cum a învățat să mintă atât de abil. Când l-a dus pe soț la muncă, i s-a părut că se desparte de el pentru totdeauna. Schimbările în comportamentul ei nu puteau să nu fie observate de prietene. Daria a devenit retrasă, era tot timpul pierdută în gânduri. Svelana nu a rezistat prima. Spune-mi, ce s-a întâmplat? Despre ce vorbești? Cum adică despre ce? Ești de câteva zile ca și cum ai fi scufundată în apă. Ți s-a părut. Și mie mi s-a părut, a susținut Caterina. Fetele, nu știu cum să spun. Spune cum este, a spus Caterina. Bine, mi se pare că Simion are o altă femeie. Bună, am ajuns, a spus Svelana. Ești sigură? A întrebat Caterina. Nu știu, așa mi se pare. Și de ce ai ajuns la asta? Se comportă diferit. Și am auzit o conversație de-a lui. Vorbea la telefon cu cineva și la final a spus te sărut. Și mi-a mințit că vorbește cu mama. Daria vorbea trist. Dar asta nu e un argument, a spus Caterina. Cum nu e un argument? E clar, nu a fost de acord Svelana, hotărâtă. Trebuie mai întâi să te lămurești. Altfel, acum îți imaginezi tot felul de lucruri, iar apoi se va dovedi că de fapt nu e nimic criminal, a spus Caterina. Asta e de acord, a spus Svelana. Dar cum să afle toate acestea? Nu înțelegea Daria. Foarte simplu. Încearcă mai întâi să vorbești cu el. Pur și simplu, a sfătuit Caterina. Da, ai dreptate. Când se întoarce, voi vorbi cu el cu siguranță. În toată luna de așteptare a soțului, Daria a trecut prin diferite scenarii de dezvoltare a evenimentelor în minte. S-a chinuit, s-a îngrijorat, dar ceea ce s-a întâmplat a fost cu totul neașteptat. În ziua în care Simion urma să vină, Daria a lucrat până la prânz. Voia să ajungă acasă mai devreme și să se pregătească bine pentru întâlnire. A pregătit, ca de obicei, o mulțime de bunătăți pentru a-și răsfăța soțul care era dor de mâncarea de acasă. Soțul a venit mai devreme decât se aștepta. Copiii nu erau încă acasă. În loc de o mare geantă sportivă, cu care Simion mergea la muncă, avea în mână un rucsac mic. Iubitule, în sfârșit, mi-a fost atât de dor de tine. L-a întâmpinat Daria pe soț la ușă. Bună, Daria, a răspuns el sec. Când Daria a încercat să-l îmbrățișeze și să-l sărute, el s-a furișat și a mers în cameră. Inima ei aproape că s-a oprit. Înțelegea că nimic bun nu se preconiza. Cu precauție, l-a urmat pe Simion. Daria, trebuie să vorbim serios. Ce s-a întâmplat? Ceva s-a întâmplat cu tine. Cu mine e totul în regulă. Daria, trebuie să ne despărțim. Ce? Nu-i venea să creadă urechilor. Da, am luat o decizie. Dar cum? De ce? Spui prostii. E o glumă? Dragă, e o glumă proastă. Nu e o glumă, Daria. Înțelege,
Relația noastră a ajuns într-un impas. Ce impas? Totul e minunat. O familie bună, copii. Ne iubim. Suntem împreună de atâția ani. Exact. Suntem împreună prea mult timp. Îmi pare rău. Nu e o prostie. Înțelege. Nu te mai iubesc. Dar copiii? Daria. Dar copiii ce legătură au? O să-i ajut. O să vin când pot. Nu cred. Cum poți să spui că nu mă mai iubești? De ce? Daria nu înțelegea sincer. M-am obișnuit cu tine. Ești mai mult ca o soră pentru mine decât ca o femeie. Nu mai ești interesantă pentru mine. Înțelegi? Nu înțeleg, a spus Daria, iar lacrimile curgeau în valuri. Dar hai să nu facem misterii. Suntem oameni maturi. Mulți se despart. Nimic. Așa ceva nu se întâmplă cu noi. Daria refuza să creadă în toate acestea. Ascultă, îți voi lăsa ție și copiilor acest apartament. Veți putea locui aici, ca și înainte. Trebuie să ne despărțim prin instanță. Am întrebat. Eu voi depune cererea. Daria, ești tânără, vei putea găsi fericirea ta. Dar tu, ai găsit fericirea ta? Daria începea să se simtă judecată. Da, a răspuns Simion și și-a coborât privirea cu vinovăție. Și cine este ea? De mult timp aveți asta. De câteva luni. O cheamă Diana și nu pot trăi fără ea. Înțelegi? Daria, înțeleg că-ți este greu, neplăcut, dar eu am decis totul. Și tu nu mă iubești cu adevărat, se pare? E cu totul altceva. Înțelegi? Ea este așa. Este frumoasă, tânără, veselă. A început să enumere cu entuziasm calitățile noii sale iubite. Daria a strigat. În general, să nu ne lungim cu divorțul. Voi vedea copiii mai târziu. Daria, trebuie să mă înțelegi. Dar cum? Ne trădezi. Nu, pur și simplu am iubit pe altcineva, a spus Simion și s-a pregătit să plece. Daria, înnebunită de durere, s-a aruncat la picioarele lui. S-a agățat de ele. Le-a îmbrățișat. Te rog, nu ne părăsi, Simion, nu ne părăsi. Voi face tot ce vrei. Vrei, ne vom muta. Vrei, voi lucra singură. Doar nu pleca, te implor. Șoptea Daria plângând, încercând să-și oprească soțul. Oprește-te! Ce faci? Păstrează-ți demnitatea. A respins-o Simion cu dispreț. Daria a căzut pe podea. O durere sufletească a rupt-o în două. A fost o durere sufletească. Cum a putut să iubească pe altcineva? Cum a putut să nu o mai iubească? Ea nu l-a uitat în atâția ani. Niciodată nu i-a trecut prin minte să se despartă. El era cea mai apropiată și cea mai iubită persoană din lume. Și iată că într-o clipă a distrus totul. Cu greu, Daria s-a ridicat de pe podea. Înțelegea că copiii se vor întoarce în curând, că trebuie să încerce să se calmeze pentru a nu-i speria. Băieții nu au văzut niciodată mama plângând. Nu a avut niciodată calmante în casă. După câteva ore, Simion a adus copiii. I-a lăsat să intre în apartament, s-a despărțit, dar nu a vrut să intre. Băieții erau de bună dispoziție, au primit cadouri de la tatăl lor și au alergat în cameră să le examineze. Daria se uita la ei și lacrimile îi reveneau. În gât avea un nod. În noaptea aceea nu a închis ochii. De îndată ce feii ei au adormit, a început din nou o isterie. Și nu era de mirare. Durere, frică, disperare, confuzie, furie, umilință. Ce altceva ar trebui să simtă o femeie care a iubit un singur bărbat în întreaga ei viață? Pe cel care a acționat atât de brutal cu ea și cu familia lor. Nu avea experiență în despărțiri, pentru că aceste relații erau singurele. Dimineața, abia și-a adunat forțele pentru a-l duce pe băiat la grădiniță. S-a scuzat la muncă, a rugat-o pe mama ei să-i ia pe copil la ea seara. Daria nu a explicat motivul. Îi era încă greu să recunoască că familia ei minunată și-a încheiat existența. Se temea chiar să recunoască asta în fața altora. Avea un singur dorință, să adoarmă și să nu se mai trezească. Cel puțin până când totul va reveni la normal. A stat în pat și a plâns aproape toată ziua, până când prietenele, care nu o găsiseră la muncă, au început să se îngrijoreze. După încercările fără rezultat de a o suna, au mers direct acasă.
Svelana și Ecaterina au sunat mult timp la ușă, până când Daria a început să considere sunetul soneriei insuportabil. A deschis, iar când le-a văzut, prietenele au rămas șocate. Ce s-a întâmplat cu tine?" a întrebat Ecaterina. Fetele, haideți să veniți mai târziu." Ei bine, nu, a răspuns Svelana și a intrat în apartament. Daria, ce s-a întâmplat?" a întrebat cu grijă Ecaterina. Daria a început să plângă din nou. A căzut pe canapea cu fața în jos. Așa, prietena, spune, apoi vei plânge. A început Svelana un consiliu trist. M-a părăsit. A scos Daria și a plâns și mai tare. Cum? Cum a îndrăznit? S-a înfuriat Svelana. Cum așa, Daria? Spune-mi totul pe rând. A spus Ecaterina cu bâlâândețe. A venit ieri. A spus că a iubit pe altcineva, că trebuie să ne despărțim. Ce? A exclamat Caterina, evident surprinsă de o astfel de întorsătură a evenimentelor. Prietenele s-au așezat pe canapea lângă Daria și au tăcut câteva momente, adunându-și gândurile. Daria, unde sunt băieții? A întrebat Svelana. Vor dormi la mama. E bine. I-ai spus? Nu, desigur. Daria începea un nou atac de isterie. Așa, prietene, fără băutură nu ne vom descurca. Mă duc la magazin, iar tu sună-l pe al tău. Scuză-te. Vom rămâne aici mult timp, a spus Svelana și a plecat după un analgezic. Când s-a întors, Ecaterina și Daria erau încă așezate pe canapea. Daria și-a pus capul pe genunchii Ecaterinei, iar Ecaterina o mângâia pe cap ca pe o fetiță mică, încercând să o liniștească. Svelana a pus rapid masa, a chemat prietenele. Daria a refuzat mult timp, considerând că este ultimul lucru de făcut să-și înece durerea în băuturi. Dar Svelana a câștigat, asigurând-o că așa va fi puțin mai ușor, că așa trebuie. Daria s-a mai liniștit puțin, cel puțin a încetat să plângă ca o balenă și a putut vorbi liniștit. Și acum spunem din nou ce s-a întâmplat. A cerut Svelana. A venit. A spus că are o discuție serioasă. A spus că trebuie să ne despărțim, că s-a îndrăgostit de altcineva. Daria i-a tremurat din nou buzele. Liniște, liniște, continuă, a susținut Ecaterina. A spus că eu și băieții vom rămâne să locuim în acest apartament, ca și înainte, iar el va ajuta copiii. Măcar a avut mintea să lase apartamentul. Nenorocit. A spus Svelana, pentru care a primit de la Caterina o împingere considerabilă sub masă. Fetele, ce să fac? A întrebat Daria confuz. Ce să faci? Divorțează. Ești tânără, frumoasă. Așa a spus și el. A plâns din nou Daria. Ei bine, a spus bine, Daria. Ce poți face dacă așa e? Asta, desigur, e ca un ciocan în cap. Dar ai copii. Trebuie să continui să trăiești. Așteaptă. Nu continua să trăiești. Lasă-o să plângă cât vrea, să-și revină. A întrerupt-o pe prietena Ecaterina, înțelegând durerea Daria. Prietenele au mai discutat puțin. Daria a plâns, iar ele au încercat să o consoleze cât au putut. Era foarte greu pentru ea să accepte adevărul. Acum era singură. Deja târziu în noapte, prietenele au culcat-o pe Daria să doarmă și s-au întors acasă. Dimineața, Daria a fost trezită de o bătaie îngrijorătoare la ușă. După ce s-a trezit, o vreme nu a putut să-și dea seama ce se întâmplă. Nu voia să se întoarcă în realitate. Organismul refuza să se trezească. S-a uitat la ceas. Era ora 8 dimineața. Astăzi era liber. Cine la o asemenea oră? Înfășurată în pătură, a mers la ușă și a deschis. Pe prag stătea soacra. Femeia a intrat în apartament fără cuvinte, a îmbrățișat-o pe Daria și a început să plângă. Aveau o relație foarte bună. Pentru Daria, Maria Sergivna era ca o a doua mamă. Ea le-a ajutat întotdeauna atât cu sfaturi, cât și cu fapte. Dar ce se va întâmpla acum? Daria, ce s-a întâmplat? Spunea femeia. Daria a oftat doar în răspuns. Dar voi ați avut totul bine. Mi-ai fi spus dacă ceva nu era în regulă, nu-i așa? Știu, fetița mea săracă. Ce se va întâmpla? I-a șoptit soacra la ureche, iar Daria a început din nou să plângă. Apoi au mers în bucătărie pentru a se aduna și a se trezi. Daria a făcut cafea. Aroma ei a adus-o puțin în simțiri.
A încetat să plângă și a ascultat în tăcere soacra. Când mi-a spus Simion că vă despărțiți, aproape că am murit. Nu cumva eu am crescut un astfel de fiu? Ce am greșit? Cum a ajuns să fie așa, încât să părăsească familia? Oh, și eu am crezut că, spunea femeia, s-a îndrăgostit. Oh, Daria, dar așa nu se poate. Ieri a depus cererea, iar astăzi dimineața a plecat. A spus că acum nu știe când va veni. Dar copiii ce se fac? Oh, plângea Maria Sergivna, șocată de fapta fiului. A spus că va ajuta, spunea Daria în liniște. Daria, în ciuda faptului că el se va despărți de tine, tu vei rămâne totuși fiica mea. Întotdeauna te voi ajuta. Poți să te adresezi oricând la mine. Dar tu ce crezi? Există vreo șansă să salvați căsnicea? A întrebat ea cu prudență. Mi-aș dori foarte mult să cred asta. Dar cum? Ce pot face? A spus că nu mă mai iubește, iar acolo totul este minunat. Înțelegi? Pentru o relație care durează câteva luni, cum a spus el, este gata să distrugă familia noastră? Ce pot face? Și este necesar, dacă este așa? Daria vorbea și începea să conștientizeze mizeria faptei lui Simion. Acum nu se mai simțea deloc milă pentru sine. Dimpotrivă, acum nu ar fi alergat după el. Un fel de comutator s-a activat în capul ei. A început să realizeze că trădătorul nu merită lacrimile ei, că el este vinovat pentru tot. El a distrus familia. Nu a făcut nimic pentru a fi tratată așa. Daria a scos-o pe soacră și a început să se gândească cum să trăiască mai departe. Primul lucru pe care l-a decis a fost să ia copiii, dar, uitându-se în oglindă, a realizat că trebuie să înceapă nu de acolo. Se uita la ea o femeie cu ochii roșii, ca ai vampirilor, o coafură de groază, care părea că se odihnește din filmele de groază. A luat un duș, s-a aranjat, s-a făcut frumoasă. Voia să se simtă frumoasă. Avea nevoie de asta. Dar atunci hotărârea a părăsit-o din nou. În capul ei a zburat gândul despre cum va crește acum singură feii. Și-a imaginat cum o vor privi când toți vor afla despre divorț. Da, cât de multe astfel de izbucniri de stare de spirit o mai așteptau. Reunindu-se din nou, s-a dus la mama pentru băieți. Pe drum a sunat prietenelor, spunând că totul este în regulă. Mamei, Daria i-a povestit despre divorț ca și cum ar fi fost un eveniment obișnuit, ca și cum nu ar fi fost nimic special. Nu voia să-și îngrijoreze mama, dar totuși trebuia să spună. Să creadă mai bine că Daria nu este sfâșiată din interior. A trecut ceva timp. Divorțul s-a consumat. Simion nu s-a gândit nici măcar să vină la judecată, fiind sigur că oricum îi vor despărți. Daria nu a contestat. Înțelegea că nu mai are niciun sens să păstreze familia, căci nu mai rămăsese nimic, doar regretul că totul s-a terminat. Se obișnuia încet cu gândul că acum este mamă singură, că este o femeie liberă, pe care nimeni nu o iubește deocamdată, dar credea că deocamdată este cuvântul cheie și că totul va fi din nou în viața ei. Vestea despre divorț s-a răspândit foarte repede. Daria avea impresia că toți o privesc cu compasiune, milă, iar ea nu voia asta. Odată, chiar a surprins la muncă o discuție între colegi. Femeile care lucrau în grupul vecin discutau despre Daria. Săraca fată! Cum va fi acum singură? Divorțatele au și mai mult de suferit decât mamele singure, spunea una cu compasiune. Singură e de vină, răspundea cealaltă. Cum așa? De ce? Nu înțelegea prima. De ce cealaltă nu o compătimește pe Daria? Atunci și Daria a devenit curioasă. Nu-i plăcea să fie discutată pe la spate, așa că a decis să intervină. Și pe mine mă interesează, a spus ea, adăugând un moment de stânjeneală în această conversație. De ce? Nu trebuie să te împrăști cu bărbații. Mai întâi îi trimiteți pe tinerii sănătoși și frumoși la muncă, iar apoi vă înfășurați mucii pe degete, nenorocitelor. Femeia nu s-a dat bătută. Dar unde ați văzut, Tamara Mihailovna, mucii mei? Așa, figurativ. Și încă, dragi colegi, dacă vreți să discutați despre viața mea, să mă compătimiți sau să mă judecați, faceți-o în față, e mai interesant. Sau nu faceți deloc, a spus Daria cu mândrie și a ieșit din încăpere, lăsând două femei șocate. Daria a devenit într-adevăr mai dură, s-a strâns în brațe și nu și-a arătat slăbiciunea nimănui. Credea că așa va fi mai bine,
În primul rând pentru copiii ei. Avea o conduită demnă și față de fostul soț. În principiu, a încercat să reducă la minimum toate contactele cu el. Comunica doar în cazuri extreme, dacă era vorba despre copii. El venea periodic la ei, se plimba, aducea cadouri și pleca la noua lui aleasă. O ajuta financiar regulat, ceea ce o mulțumea pe Daria. Singurul lucru care o îngrijora era problema locuinței. Apartamentul aparținea lui Simion și îi dorea ca, în caz de ceva, copiii să nu rămână fără adăpost. Această problemă a devenit cu atât mai acută când, într-o zi, soacra ei îngrijorată a venit la Daria. Daria, nu-mi pot imagina ce să fac, spunea femeia de la ușă. Ce s-a întâmplat? Maria Sergivna. Simion a decis să se căsătorească cu aceasta. Și ce acum? Totul mergea în această direcție, a spus Daria trist. Dar tu nu înțelegi. El a adus-o zilele trecute să se prezinte. Este un coșmar. Ce este atât de groaznic? Are puțin peste 20 de ani. Tocmai a terminat școala. Daria, ea este așa. Nu știe nimic. Râde tot timpul, ca o nebună. Oh, ce soție va fi din ea! Maria Sergivna, ce vreți de la mine? Daria, poate că totuși te vei împăca cu Simion? Ce vorbești? Este imposibil. Are viața lui, iar noi cu băieții avem a noastră, a răspuns Daria. Să spunem că Daria nu a fost deloc afectată de vestea despre căsătoria lui Simion, ar fi fost o minciună. Această veste a durut inima Daria, dar nu a arătat nimic. În tăcere și cu demnitate a îndurat și aceasta. A tras concluzia că trebuie să se grăbească să rezolve problema cu apartamentul. I-a cerut lui Simion să transfere apartamentul pe numele copiilor. Simion a acceptat propunerea, dar, în loc să transfere complet locuința pe numele copiilor, le-a lăsat o treime din apartament, păstrându-și o treime pentru el. Daria a decis că este mai bine decât nimic, așa că nu a contestat. De la momentul în care Simion s-a căsătorit din nou, a trecut ceva timp. Maria Sergivna, cu care Daria se înțelegea bine, părea să o evite. De fiecare dată părea că ascunde ceva, că nu spune totul. Daria simțea asta foarte bine, dar nu înțelegea de ce. Totul s-a clarificat într-o dimineață. Era o zi liberă, Daria s-a trezit devreme din obișnuință, a mers în bucătărie, a făcut cafea și, cu o cană aromată în mână, a început să se uite pe fereastră. Îi plăcea să observe cum strada se trezește. A văzut că la intrare a parcat mașina lui Simion. În acea zi, Maria Sergivna avea ziua de naștere. Și când din mașină a ieșit o tânără cu un burtă uriașă, Daria aproape că s-a sufocat. A simțit o neplăcere și o durere profundă. Începuse să creadă că a reușit să supraviețuiască acestui coșmar, dar o astfel de întorsătură a evenimentelor a lovit-o foarte tare. A început să se simtă din nou nefericită. În acel moment, i-a apărut în fața ochilor imaginea cum se umilea, cerându-i lui Simion să nu o părăsească cu copiii. În acel moment, îi venea să arunce ceva greu în capul acelei tinere, vesele, care râdea mereu, care a fost cauza despărțirii ei de cel drag. Cum este posibil să înced o relație cu un om căsătorit, mai ales dacă în familie sunt copii? Daria nu putea înțelege asta și, se pare, nu va înțelege niciodată. De la divorțul Dariei și Simion a trecut deja mai mult de un an. Pasionele s-au liniștit, viața s-a așezat, lui Simion i s-a născut o fetiță. Tânăra soție și copilul mic îi cereau mai multă atenție, așa că a început să vină foarte rar la băieți. Și Maria Sergivna s-a schimbat foarte mult în acest timp. Nu mai era apropiată de Daria, toată era concentrată pe nepoata ei iubită, chiar a acceptat-o și pe tânăra noră. Dar asta era de așteptat. Are un singur fiu, iar astfel de Daria, ea, poate avea o mulțime. Daria însă și avea totul bine. Băieții au început școala, o bucurau cu succesele lor. La muncă totul era excelent, doar că viața personală lipsea. Daria nici nu se gândea la asta. Nu voia să mai trăiască odată trădarea. Și cine îi poate garanta că asta nu se va repeta? Prietenele ei cele mai bune o susțineau cum puteau. Vroiau ca Daria să trăiască o viață plină de fericire. Iar Svelana avea chiar o idee fixă să-i găsească cât mai repede un partener de viață. Credea că, având un temperament și un caracter ca al ei, este absolut necesar să aibă un bărbat. Nu se considera deloc un astfel de tip de femeie.
Daria a refuzat categoric să meargă la întâlniri și să se cunoască cu potențialii pretendenți la inima ei, pe care Svetlana îi căuta. Înțelegea că pur și simplu nu era pregătită pentru o nouă relație. Svetlana la început nu înțelegea prietena, dar apoi s-a împăcat cu alegerea ei și a lăsat-o în pace. Așa că, în această zi obișnuită, nimic nu prevestea o întâlnire destinică. Daria, ca de obicei, și-a dus băieții la școală și, fără grabă, se îndrepta spre casă, încercând să respire aerul proaspăt și rece. În acea zi, trebuia să fie la muncă până la prânz. Avea destul timp, așa că a decis să se plimbe prin parc. Mergea încet, gândindu-se la ceva și nu a observat deloc că spre ea se îndrepta un câine uriaș. Daria nu a avut timp să reacționeze, că deja se afla pe zăpadă, iar deasupra ei se afla un bot imens și amenințător. S-a despărțit mental de viață, nici măcar nu putea să strige și să ceară ajutor din cauza groazei și șocului. A închis ochii. Atunci a simțit o ușurare. Câinele nu mai apăsa asupra ei cu greutatea lui. Când a deschis ochii, a văzut un bărbat în uniformă, care ținea câinele de lesă. O femeie se apropia de el, care a lăsat lesa din mână, distrăgându-se cu o conversație telefonică. "Ești bine?" striga ea în alergare. "Fata, așa nu se poate. Un câine atât de solid. Este permis să-l lași acolo unde sunt oameni? Eu nu l-am lăsat. A scăpat. Și oricum, el are botniță, nu este nimic grav." Se străduia să se justifice femeia, pentru care evident cea mai bună apărare era atacul. Daria încă stătea pe zăpadă, observând această scenă. Bărbatul i s-a părut cunoscut. Când stăpâna câinelui și cu patrupedul ei s-au îndepărtat, bărbatul i-a întins Daria, care era încă în șoc, o mână, ajutând-o să se ridice. "Dar ce nepoliticos! Ce tupeu! Măcar să-ți cer scuze!" S-a indignat bărbatul. "Nu este nimic grav. Eu sunt bine." "Nu e bine. Te-ai speriat foarte tare. Nu te-ai lovit?" "Nu cred." Daria a fost impresionată de grija neașteptată a unui străin. "Permite-mi să te însoțesc." "Nu este nevoie. Ajung eu acasă. Aici sunt doar câțiva pași." "Bine, cum vrei." Bărbatul a ridicat din umeri și a plecat mai departe cu treburile sale. Gestul lui a lăsat o mare impresie asupra Daria, nici măcar nu l-a mulțumit. Căci nu orice om ar putea să îndepărteze așa pur și simplu un câine, chiar dacă acesta avea botniță, dar totuși este înfricoșător să te confrunți cu așa ceva. Iar el nu s-a temut, a ajutat. Credea că astfel de bărbați nu mai există. A fost atât de impresionată de acest incident, încât a visat-o pe salvatorul ei. În vis, stăteau împreună la un restaurant, ascultau muzică plăcută, vorbeau din suflet, se zâmbeau unul altuia. Dimineața, Daria s-a trezit într-o stare bună. În ciuda faptului că trebuia să lucreze o zi întreagă, colega ei a plecat în concediu medical. Daria era foarte fericită pentru acea zi. Nimic nu putea să-i strice dispoziția. Și mai ales că era vineri. Ce poate fi mai bun? Seara, aproape la sfârșitul zilei de muncă, o aștepta o mare surpriză. Toți copiii s-au dus deja acasă. A rămas doar Anna, o fetiță foarte bună cu un destin greu. Toată lumea știa că Ana este crescută de bunica ei aproape de la naștere. Părinții ei au avut un accident de mașină când fetița avea doar câteva luni. Și bunica a luat-o la ea, ceea ce era foarte ciudat. Femeia era deja într-o vârstă la care în mod obișnuit se refuză în adopție, iar sănătatea ei nu era de invidiat. Dar, cu toate acestea, nepoata a fost lăsată ei. Și ea a făcut întotdeauna o treabă excelentă cu responsabilitățile sale. Fetița era dezvoltată peste vârsta ei, educată, iubită. Doar în ultima vreme bunica a început să cedeze. Se vedea că îi era foarte greu să se descurce cu copilul. Toată lumea se întreba ce se va întâmpla mai departe cu fetița. Toată lumea era foarte îngrijorată, căci Ania era pur și simplu un miracol. Când Daria visa la o fetiță, își imagina exact o astfel de fetiță. În acea seară, nimeni nu o însoțea. Ea stătea împreună cu Daria în grup și se juca. Atunci, în sfârșit, a sunat bunica. Vorbea cu o voce slabă, a spus că a ajuns la spital și că o va lua unchiul ei. Daria a găsit asta foarte ciudat, căci întotdeauna credea că Ana nu are pe nimeni în afară de bunica ei. După câteva minute, a venit un bărbat. Se uita tăcut la Daria. La început nu a înțeles ce se întâmplă,
până când nu l-a recunoscut pe salvatorul ei de ieri. Bună seara! Îmi pare rău că este atât de târziu. Mamei i s-a făcut rău. Am dus-o la spital. Ana, pregătește-te repede. Bună seara! Nu este nimic grav. Ne jucam aici. Ce s-a întâmplat cu Antonina Vitalievna? I s-a făcut rău la inimă, a spus bărbatul trist. Să se facă bine, a spus Daria cu compasiune. Dar tu cum ești? Nu am înțeles, a făcut Daria că nu înțelege despre ce este vorba. Asta e pe tine câinele de ieri. Ah, da. Mă uit la tine și nu pot să-mi dau seama unde te-am mai văzut, a spus Daria zâmbind. Da, pământul este rotund. Iar orașul nostru este ca un degetar. Nici nu am mulțumit pentru ajutor. Îți mulțumesc foarte mult. Nu este nimic. Ai fost doar în șoc. Oricui se poate întâmpla. Și nu știam că Ana are și alți rude. Eu sunt unchiul ei. Când mama a scris că s-a îmbolnăvit grav, a trebuit să vin. Eu sunt militar. Și serviciul meu este departe. Nu am reușit să mă eliberez din concediu. Dar, având în vedere că este o problemă, trebuie să mă ocup de Ana până când mama se va face bine. Da, dar știți, pe bună dreptate, nu ar fi trebuit să vă dau Ana. Dar, cu siguranță, mama v-a sunat și v-a avertizat că o voi lua. Da, și nu există altă opțiune. Asta e clar. Și fetița vă cunoaște. Dar trebuie să vă înscriu în autorizație. Înțeleg. Responsabilitate. Instrucțiuni de serviciu. Da, așa este. Și nici măcar nu v-ați prezentat. Oh, îmi pare rău. Valerie Petrovici. Daria Andrivna. Valerie Petrovici. Puteți să mă contactați dacă aveți nevoie de ajutor cu Ana. Numărul meu personal de telefon este la Antonina Vitalievna. Bine, îți mulțumesc, Daria Andrivna. Ei bine, Ana, până luni. Să ai un weekend plăcut. Spunea Daria fetiței care se îmbrăcase deja de mult și aștepta cu nerăbdare când adulții își vor termina discuția. La revedere! Îți mulțumesc! A spus Valerie și a dus nepoata acasă. Daria s-a dus și ea acasă. Se mira de o astfel de coincidență. Ieri, acest bărbat o salvase de câine, iar astăzi s-a dovedit a fi unchiul iubitei ei elevă. Se întâmplă așa ceva. Ce viață uimitoare! Daria a admirat militarii încă din copilărie. I se părea că oamenii care și-au dedicat viața acestei profesii sunt adevărați eroi. Când Simion a fost în armată, Daria visa ca el să-și continue cariera în acest domeniu. Dar fostul soț a ales un alt drum. Avea un sentiment ciudat că întâlnirea lor cu Valerie nu era întâmplătoare. Poate că se numește intuiție feminină, presimțire. Dar Daria înțelegea clar că cu acest bărbat o va lega ceva foarte important. Această seară urma să o petreacă în singurătate. La copii a venit în sfârșit tatăl lor, însoțit de fetița lui mică. În ultima vreme, el a început să apară din când în când la mama lui cu copilul. Numai că tânăra soție nu era de văzut. Cu sufletul împăcat, Daria i-a lăsat pe băieți, căci se aflau la doar câteva etaje mai jos. S-a înfășurat într-o pătură confortabilă și a turnat o ciocolată caldă aromată și s-a pregătit să vizioneze o comedie romantică. Atunci a sunat un număr necunoscut. A răspuns cu reluctanță, iar o voce masculină îngrijorată și speriată cerea ajutor. Era Valerie. Nu știa ce să facă. Anticipând că se poate întâmpla orice, a luat de la mama lui numărul Dariei Andrivna și nu a greșit. Seara, la Ana i-a crescut febra mare, iar un bărbat singur, care nu a avut niciodată copii, nu știa ce să facă în această situație. Nu-i mai rămânea decât să ceară ajutorul Dariei, mai ales că ea însă și se oferise. Nu voia să-și îngrijoreze mama, care se află în acel moment în spital. Daria a plecat imediat să ajute. Era foarte îngrijorată pentru fetiță. A luat cu ea aproape toată trusa ei de prim ajutor. Având 2 copii, întotdeauna trebuia să aibă la îndemână tot ce era necesar. A ajuns repede. Ana și bunica ei locuiau aproape. Ușa a deschis-o Valerie. Pe fața lui nu era nicio expresie. Bărbatul era foarte nervos. Ce s-a întâmplat? A întrebat Daria de la ușă. Nu înțeleg. A spus că o doare capul. Am atins-o, iar ea era fierbinte, pe termometru 38,8. I-ai dat medicamente? Nu știu ce pot lua copiii. I-am făcut un compres rece.
Dar de ce nu ai chemat ambulanța? Nu m-am gândit, m-am panicat, se justifica Valerie, care abia acum a realizat că, într-adevăr, ar fi putut chema ambulanța. Dă-n termometrul, a ordonat Daria. La sosirea ei, febra Anei crescuse și mai mult. Daria i-a dat imediat medicamentele necesare, a întrebat-o pe Ana despre simptome, a examinat-o. Fetiței ei durea gâtul, un fenomen frecvent, cel puțin la copiii Daria. Știa exact ce să facă în această situație. Din fericire, medicamentele au acționat, febra a început să scadă, iar Ana a adormit. Ei bine, urmăriți temperatura, iar dimineața trebuie să mergeți la doctor. Neapărat. Dar mâine este zi liberă. Exact. Dar medicul de gardă trebuie să fie totuși. Trebuie să o examineze un specialist. Luați cu voi documentele, iar dacă febra va fi mare, chemați medicul acasă. Dacă nu va fi posibil, atunci chemați ambulanța. Nu uitați. Daria vorbea cu cunoștință de cauză. Daria Andrivna, îți mulțumesc foarte mult. Înțelegi. M-am panicat complet. Asta nu te caracterizează. Te-ai temut de un câine, dar de febră te temi, a răspuns Daria zâmbind. Ce? Este cu totul altceva, o astfel de responsabilitate. Se pare că nu ai copii? A întrebat Daria în șoaptă, temându-se să nu o trezească pe fetiță. Așa este. Hai să te servesc cu ceai. Avem prăjituri. Bine, bine. Daria a acceptat fără să se aștepte. Au mers în bucătărie, Valerie a turnat ceai, a scos prăjiturile și s-a așezat în fața Daria. Daria Andrivna, îmi cer scuze. Tocmai acum i-am dat seama că, probabil, te-am rupt de familie într-o seară de vineri. Mi-a ieșit complet din minte. Am fost în tot felul de situații, dar când a crescut febra la un copil, m-am panicat. Nu este nimic grav. Astăzi aveam o seară complet liberă. Nu ai familie. Îmi pare rău că mă bag în treburile tale. Se pare că încă nu mi-am revenit. Am copii. 2 băieți. Ei sunt astăzi cu tatăl lor. Daria a spus pentru prima dată cu voce tare că este singură. Și i s-a părut că nu sună atât de înfricoșător. Copiii sunt minunați. Da, dar, după părerea mea, ei te pun în șoc, a râs Daria. Așa este. Din păcate, eu nu am copii, a spus Valerie trist. De ce? Îmi pare rău pentru curiozitate. Așa s-a întâmplat. Știți, am visat de mic la profesia de militar. A devenit scopul vieții mele. Am fost căsătorit. Dar soția a fugit repede de mine, neputând suporta viața nomadă. Nu am avut copii. Nu am mai întemeiat o familie. M-am concentrat pe serviciu. Nu ai fost răsfățată de mama ta cu prezența ta, de vreme ce nici nu bănuiam de existența ta. Îmi pare rău. Când sora mea a murit, am fost atât de șocat. Ultima dată am fost aici doar la înmormântarea ei. Am văzut-o pe Ana când era foarte mică. M-a durut să mă întorc aici, dar nu am avut timp, dacă sunt sincer. Mă trimiteau în locuri în care nu poți pleca așa ușor. Serviciul. Când s-a mai liniștit, am convins-o pe mama să se mute la mine. Dar știți cum este ea. Se împotrivește. Nu se plânge niciodată. Refuză ajutorul. Nu vrea să fie o povară. Nu vrea să plece din locurile natale. Dar acum voi insista să se mute la mine. Am creat toate condițiile pentru asta. Da, mama deja înțelege că puterile nu mai sunt aceleași. Sănătatea o trădează. Da, Antonina Vitalievna a slăbit foarte mult. De aceea trebuie să mă obișnuiesc cu astfel de surprize. Nu o voi părăsi pe Ana, ea și mama sunt tot ce am. Singurii mei oameni dragi. Daria și Valerie au stat mult timp în bucătărie. Au vorbit despre tot ce le trecea prin minte. Valerie i-a povestit despre viața lui, s-a interesat de Daria. Ei, spre surprinderea ei, i-a fost foarte ușor să comunice cu el. S-a dovedit a fi un om foarte interesant, iar ea evident că îi plăcea. Nu au observat cum a trecut miezul nopții. Daria s-a uitat la ceas și s-a mirat cât de repede a trecut timpul. Ea a început să se pregătească să meargă acasă. Daria Andrivna, haideți să vă însoțesc. Ce spuneți? Trebuie să fiți cu Anna, nu trebuie să lăsăm copiii fără supraveghere. Chiar dacă dorm adânc, a spus Daria cu strictețe.
Aveți dreptate. Dar cum veți ajunge? E deja atât de târziu. Eu nu mai sunt o fetiță. E doar 2 pași până acolo și sunt felinare peste tot. Nu-mi este frică. Nu vă faceți griți. Sunați-mă neapărat când ajungeți acasă. Vă rog, ca să nu mă îngrijorez. Bine, am înțeles. Daria se îndrepta spre casă. A sunat pe Valerie când a ajuns. S-a urat noapte bună unul altuia. Daria a promis că va suna dimineața și va întreba despre starea de sănătate a Anei. Toată noaptea nu a putut să adoarmă. Se gândea la noul ei cunoscut. Îi plăcea atât de mult acel bărbat. În ciuda severității sale, a staturii militare, era atât de sensibil și vulnerabil, chiar puțin amuzant, când venea vorba de cei dragi. Dimineața, Daria a sunat pe Valerie. Acum el era complet calm. Anna se simțea bine. Temperatura nu mai creștea. Daria a recomandat să continue să-i trateze gâtul. Valerie a acceptat cu supunere și a invitat-o pe Daria cu copiii la o plimbare. Ea, desigur, voia foarte mult să meargă, dar a refuzat, gândindu-se că nu este cazul să-și familiarizeze copiii cu tații lor. Era suficient cu noua soție a tatălui, pe care, de altfel, nu au îndrăgit-o de la bun început. Daria a inventat o mulțime de motive pentru a refuza politicos. Dacă Svelana ar fi fost cunoscută cu Valerie, ar fi spus că Daria a înnebunit. Era atât de bun. De data aceasta, copiii au petrecut mai mult timp decât de obicei cu tatăl și bunica, care în ultima vreme încerca să o evite pe Daria. Ea a încetat să o privească în ochi, dacă se întâlneau întâmplător, pur și simplu își întorcea privirea, nu mai vorbea cu Daria. Dar înainte avea o relație atât de bună, ideală pentru o noră și o soacră. Daria era puțin supărată din cauza acestui fapt. Se simțea trădată, iar feii ei aveau o nouă familie, dar Daria era mama nepoților ei. Nu a făcut nimic rău, nu a acuzat-o niciodată de nimic, așa că nu înțelegea motivul acestor schimbări. Când copiii s-au întors, au început să-i povestească pe rând Dariei despre cât de minunată și amuzantă este surioara lor. Din aceste povești, ea s-a simțit foarte tristă, căci visa să-i nască soțului o fetiță, să fie o familie mare și unită. Gândurile ei grele, ca întotdeauna, au fost alinate de prietene. Ele au venit fără invitație, foarte agitate. Daria, ce s-a întâmplat? A început Svelana să o atace de la ușă. Ce? Nu s-a întâmplat nimic. Despre ce vorbești? Ieri seara am venit la tine, dar nu erai acasă. Unde ai fost? Dar de ce nu ai sunat să întrebi? A ripostat Daria. Nu am putut. Nu mai am telefon. Am vrut să vin să-ți povestesc, dar să chem poliția. Mi-au smuls geanta de pe umăr, nu departe de casa ta. Ce spui? Groaznic. Ce se întâmplă? Spunea Ecaterina, care era deja la curent cu această poveste. Svelana a început să povestească în culori vii despre incident. Era agitată, indignată, dar părea că Ecaterina era mai speriată decât ea. Ea a crezut întotdeauna că astfel de lucruri se întâmplă doar în seriale. Deci, unde ai fost de fapt? Spune. La Anna Skvortsova. Am îmbolnăvit. Am mers să ajut. Ce fel de nouă activitate este asta de la educatoare? Dar Antonina ce face? Se plângea Svelana, care considera că munca lor nu este plătită suficient. Antonina Vitalievna este în spital. Nu am înțeles, dar copilul cu cine este? Este cu unchiul său. Dar el nu înțelege nimic despre copii. Nu știa că are un unchi. Nu putea să cheme o ambulanță. Ei, lasă-mă, nu mi-a fost greu, a răspuns Daria cu un zâmbet misterios. Stai, stai. Ce fel de unchi este acesta? De ce te zâmbești suspect? Nu mă zâmbesc. Unchiul este unchi. Se numește Valerie. Este militar. A venit în concediu să ajute mama. Vrea să ia cu el. Așa, așa. Și ți-a plăcut? Un bărbat bun și interesant. Tot. Deci, trebuie să-l iei. A concluzionat Svelana. Ce spui? Eu doar l-am ajutat. Și atât. Nu a fost nimic între noi. Și nu poate fi. Și, în general, el va pleca curând și nu-l voi mai vedea niciodată. Trebuie să mă gândesc la copii, nu la bărbați. Da, da, de aceea te-ai înroșit atât de tare? A spus prietena.
Deși Daria nega că s-a îndrăgostit de Valerie, simțea ceva pentru el. Iar Svelana, cu întrebările și suspiciunile ei, a sădit o sămânță a acestei gândiri. Acum Daria se gândea și mai mult la acel bărbat. Încerca să nu se gândească, înțelegând că este totul inutil, dar nu putea. Când s-au întâlnit luni în grădiniță, a simțit o oarecare jenă. Valerie a întrebat până la ce oră lucrează astăzi. Daria trebuia să lucreze până la prânz. Când a ieșit din clădire pentru a merge acasă, l-a văzut pe Valerie. Stătea ca un băiat, rușinat, cu un buchet de flori în mână. Daria, desigur, a sperat adânc în sufletul ei că nu a întrebat doar așa, dar nu se aștepta la așa ceva. Valerie, ce faci aici? L-a întrebat ea surprinsă, când bărbatul s-a apropiat de ea. Te-am așteptat. Pe mine? De ce? Am vrut să te invit la o cafea, să-ți mulțumesc pentru ajutor. Ei bine, nu era nevoie, suntem la egalitate. Tu m-ai salvat de câine, eu te-am ajutat cu Anna. Ei bine, atunci pur și simplu așa, fără motiv. Pot să te invit? Fără motiv? Pot, a răspuns Daria cu un zâmbet. Valerie i-a întins buchetul. Daria s-a simțit foarte bine, pentru că nimeni nu o mai curtează înainte. Așa că relația cu fostul soț a început încă din școală. Și totul a decurs de la sine. Nu a fost vorba de nicio curte. În toată viața lor de familie, a primit flori doar de Ziua Internațională a Femeii și de ziua ei de naștere. La cafea, Daria și Valerie au stat foarte drăguți, au vorbit mult. Apoi el a însoțit-o acasă, iar el s-a dus să o ia pe Anna din acea zi. Astfel de întâlniri au devenit obișnuite. Au petrecut timp împreună, s-au plimbat sau au stat în vreo cafenea confortabilă. El o răsfăța cu tot felul de mici atenții, iar ea era încântată de comunicarea lor. Alături de el, Daria se simțea ca o adevărată femeie, interesantă, frumoasă, dorită. Și avea atât de multă nevoie de asta. Un singur lucru nu voia să se gândească acum, că în curând totul se va termina. Antonina Vitalievna se recupera, iar concediul lui Valerie se apropia de sfârșit. În curând, el va trebui să plece. Odată, Valerie a început totuși o discuție serioasă pe această temă. Daria, în curând va trebui să plec. Știu, a răspuns ea trist. Vei veni cu mine. Ce? M-am îndrăgostit de tine. Pentru prima dată după mulți ani, m-am îndrăgostit ca un băiat. Tu înțelegi totul. Valerie, și tu ai devenit o persoană foarte apropiată pentru mine. Dar nu pot. De ce? Acolo este bine. Am un apartament mare. Toată lumea va avea loc. Valerie, dar eu am toată viața aici. Vorbești ca mama mea. Și ce? Ce înseamnă asta? Așa repede nu se iau astfel de decizii. Am copii, iar noi ne cunoaștem foarte puțin. Înțeleg totul. Daria, voi aștepta cât va fi nevoie. Dacă te vei hotărî vreodată, voi veni imediat să te iau pe tine și băieții. Daria a fost șocată de propunerea lui Valerie. Da, înțelegea că el o tratează bine, că este îndrăgostit, dar nu era pregătită să se mute. Nu putea risca așa, căci de ea depindeau încă 2 vieți. Și cine poate garanta că, plecând după un bărbat pe care îl cunoaște de doar câteva săptămâni, acolo, într-un loc nou, totul se va desfășura bine? Dar îi era foarte plăcut că Valerie nu o grăbea cu această decizie, nu îi punea un ultimatum. De fapt, Daria considera că nu va lua niciodată o astfel de decizie. Oricât de mult ar fi simțit pentru Valerie, iar ea deja, se pare, se îndrăgostise de el. Nu va putea să plece după el. Atunci nu știa încă că circumstanțele vieții ei se vor schimba atât de mult încât va fi fericită să dispară din acest oraș. La câteva zile după discuția lor, Antonina Vitalievna a fost externată din spital. Femeia, în sfârșit, s-a lăsat convinsă de fiul ei și a acceptat să se mute împreună cu Anna la el. Au convenit că mama și nepoata se vor muta în câteva săptămâni, când vor rezolva toate problemele de aici. Dar Valerie nu mai putea rămâne aici, din cauza serviciului. Înainte de plecare, a venit să se despartă de Daria. I-a mai spus că o va aștepta mereu, că o iubește, că nu-și mai poate imagina viața fără ea. Și Daria însăși nu voia să se despartă. Când a plecat, a început să plângă, realizând că acum este din nou singură. Desigur, Roman, Daria și Valerie nu au rămas fără atenție.
Fosta soacră a văzut cu ochii ei cum un bărbat necunoscut o însoțește pe Daria până la intrare, cum ea vorbește drăguț cu el. Evident, fiul ei, care în ultima vreme a devenit un oaspete frecvent în casa ei, nu a putut să păstreze asta secret. Dimpotrivă, i-a spus imediat totul, ca să se gândească la cea pe care a pierdut-o. Cu noua soție, fiul ei nu se înțelegea bine. Tânăra și frumoasa a abandonat complet familia. A înțeles repede că viața de familie și grija pentru un copil mic nu erau pentru ea. Fata a plecat, chipurile, să câștige mulți bani în capitală. Nu avea de gând să se întoarcă, despre care deja anunțase de mult soțul, care acum era nevoit să se ducă la mama, ca aceasta să se ocupe de micuța nepoată, ca fiul să poată lucra. Se descurca acum cu câteva câștiguri ocazionale, pentru că mama nu era pregătită să-și asume responsabilitatea pentru un copil atât de mic, cât timp el era la muncă. În capul Mariei Sergivna s-a născut un plan. A decis să-și împace fiul cu Daria. Și acum, tocmai a apărut un pretendent care strica toată situația. Soacra știa foarte bine că Daria l-a iubit foarte mult pe fiul ei, că ar putea să-l ierte și să-l primească înapoi chiar și cu un copil. Cel puțin, pe asta conta foarte mult. Rămânea să facă un singur lucru. Să-l convingă pe fiul ei să se căiască în fața Daria și să-și refacă familia. Totuși, și Simion ar fi fost de acord să se întoarcă acasă. El vedea în asta doar avantaje. Nu va mai trebui să caute mereu pe cineva care să stea cu fetița lui. Nu va mai trebui să aloce bani pentru fii. Totul va fi în familie. Și condițiile de trai, fără îndoială, vor fi mult mai bune cu o soție bună decât în apartamentul de burlac. Simion i-a plăcut ideea mamei, dar, spre deosebire de ea, se îndoia că Daria îl va accepta atât de ușor înapoi, așa că nu se grăbea. Iar când a aflat că Daria a început o relație, a decis că este necesar să treacă la atac, pentru a nu o pierde. Așa s-a întâmplat că a venit neanunțat la Daria exact în seara în care ea s-a despărțit de Valerie. Daria avea o stare proastă. Copiii se ocupau cu treburile lor în camera lor, iar Daria stătea pur și simplu pe canapea și regreta că nu poate să plece pur și simplu de acasă și să meargă după bărbatul ei iubit în colțul lumii. Simion a venit singur, fără fetiță. A lăsat-o la mama lui. Feii erau foarte bucuroși de vizita tatălui. Au început să se joace, să se distreze, ca înainte. În opinia lui Simion, asta ar fi trebuit să-i trezească Dariei amintiri plăcute. Ea ar fi trebuit să-și amintească cât de bine le-a fost tuturor împreună și cu siguranță ar fi trebuit să vrea să revină. Dar în seara aceea, Daria nu putea să se gândească la nimic altceva decât la Valerie, așa că nu a acordat nicio atenție fostului soț. A observat cu indiferență tot ce se întâmpla în cameră, dar gândurile ei erau departe. Simion a fost dezamăgit că planul nu a funcționat, dar a decis că nu este cazul să se descurajeze și a hotărât să mai facă o încercare. A doua zi, a venit din nou în vizită, chipurile pentru copiii săi, dar acum deja însoțit de micuța lui soră. Daria nu a fost foarte încântată că fostul a dus rodul iubirii cu o altă femeie în casa ei, dar, privind la fetița fermecătoare, a decis să nu spună nimic. Copilul era într-adevăr minunat. Știind cât de mult Daria își dorea o fetiță, Simion spera că ea se va îndrăgosti de această fetiță și îi va fi mai ușor să-l accepte înapoi. Cu atât mai mult cu cât feii lor erau foarte atașați de surioara lor. Dar Daria, contrar așteptărilor lui Simion, s-a strâns și a plecat din casă. În perioada în care el se pregătea să rămână acolo, voia să se descarce, să împărtășească prietenelor sale grijile sale cu privire la plecarea lui Valerie. Simion nu-i păsa de ea. Chiar nu a vorbit cu el din politețe, iar lui era necesar să o aducă la o discuție deschisă. Înțelegând perfect că așa nu va merge, că poate veni de câte ori vrea în vizită, Simion a decis totuși să se dezvăluie și să vorbească cu Daria direct. El, ca și cum ar fi adormit-o pe fetiță, a pus-o să doarmă în camera băieților lor, iar el a așteptat sosirea Dariei. A trimis și băieții să doarmă mai devreme. Numai că Daria nu se grăbea acasă. Simion a așteptat-o pe Daria cu greu. Ea a vorbit foarte mult cu prietenele, care au certat-o pentru decizia priită că nu va putea pleca la Valerie. De ce ai crezut că nu poate fi nimic între voi? Nu înțelegea sincer Svelana. De ce? Unde aș putea merge cu 2 copii? Dar de ce nu? Nu știu cum va fi acolo. Și dacă nu va funcționa, copiii vor avea o traumă pe viață. Te gândești imediat la rău. Și dacă va funcționa? Și dacă totul va fi bine? Și dacă te-a chemat cu el,
înseamnă că te-a iubit. Și tu, văd, te-ai îndrăgostit până peste cap. Nu fi prost, Daria. Și ce să fac? Mergi în vizită, acolo te vei hotăr. Iar noi cu Ecaterina ne vom ocupa de băieți. Și, în general, la cei bun tatăl. Să aibă grijă de ei, iar noi vom supraveghea. De ce nu m-am gândit la asta mai devreme? Ce proastă sunt! Daria s-a bucurat puțin și s-a certat pe sine. Totul este atât de simplu. De fapt, cine nu-i va permite să meargă și să vadă cu ochii ei ce îi oferă Valerie? A decis că neapărat va merge la el în câteva luni, când se va așeza totul și după ce mama și Anna se vor muta. Încântată și fericită, Daria s-a întors acasă. Simion o aștepta în bucătărie. Copiii dormeau. S-a mirat că în camera copiilor dormea și fetița lui Simion. Pe masa din bucătărie era o sticlă de vin, fructe, lumânări aprinse. Ce înseamnă asta? Daria nu înțelegea ce se întâmplă. Daria, trebuie să vorbim. Da, ai dreptate, trebuie să discutăm ceva. Daria se pregătea să nu întârzie și să se înțeleagă cu Simion că pentru o vreme băieții vor rămâne cu el, în timp ce ea va merge la Valerie. Atunci tu vorbește prima. Nu, dacă ai organizat asta aici, judecând după atmosferă, discuția este importantă. Daria, am vrut să-ți cer iertare. Te-ai hotărât în sfârșit? De ce? Am înțeles totul și am realizat totul. Ce anume? Nu trebuia să te părăsesc. Aveam o familie atât de frumoasă. Numiți lucrurile pe numele lor. Aveam o familie atât de frumoasă. Daria, înțeleg că ești încă supărată. Nu, Simion, nu este vorba de supărare. E deja târziu. Hai să trecem la subiect. Ce îți trebuie? Vreau să mă ierți. Mă ierți. Și ce? Și vreau să te întorci la mine. Ce? Vreau să-mi refac familia. Și nu mai vrei nimic? Te-ai distrat, ai trăit în plăcere, iar acum vrei să te întorci? De ce vorbești așa, Daria? Eu încă te iubesc și pe copiii noștri. Dar te-ai gândit mult la ei când ai avut altele cu o altă femeie. Dar a fost o nebunie. Parcă am înnebunit, parcă nu eram eu. Ei bine, iartă-mă. Hai să trăim împreună. Să ne creștem copiii împreună. Dar ce se va întâmpla cu fetița ta? Nu vrei să o crești și pe ea? Și ce e rău în asta? Ai visat mereu la o fetiță. Este o fetiță bună, liniștită. Ce e rău în asta? Dar nu contează că a fost născută de femeia care a dus la destrămarea familiei noastre. Și acum eu trebuie să o accept și să o cresc ca pe a mea? Te auzi, Simion? Cred că nebunia ta s-a întâmplat chiar acum. Dar eu te iubesc. A spus Simion și s-a aruncat asupra Dariei cu săruturi, pentru care a primit o palmă zdravănă. Nu îndrăzni. Știi, dragule, când mă rugam la tine să nu ne părăsești, tu pur și simplu ai trecut peste mine. Și acum nu mai este cale de întoarcere. Nu vom fi niciodată împreună. Tu ai viața ta, iar eu am viața mea. Deci, asta e adevărat? Ce e adevărat? Că ai un bărbat? Și ce e rău în asta? Sunt tânără, liberă. Și, în general, nu este treaba ta. Gândește-te, Daria. Hai să ne refacem familia. Lasă-l pe bărbatul tău și întoarce-te la mine. Totul va fi bine. Nu, desigur că nu. Niciodată. Să încheiem această discuție inutilă. Te-ai trezit. Așa. Te-ai făcut mândră. Așa. Ei bine, vezi să nu-ți pară rău. Apoi nu spune că nu ți-am propus să ne împăcăm. Simion s-a enervat și s-a pregătit să plece. Așteaptă. Ai uitat ceva. Ce altceva? Ia-ți fetița și nu o mai aduce în casa mea. Ah, casa ta? Ei bine, asta vom vedea. Simion a luat-o pe fetița adormită și a plecat la mama lui. Daria nu a luat în serios amenințarea fostului soț și a mers liniștită să doarmă. Nici măcar nu bănuia ce a plănuit el. A doua zi, acest frumos a venit la ea cu lucruri și fetița și a declarat că are tot dreptul să locuiască aici, deoarece apartamentul este parțial în proprietatea lui. Daria a fost șocată. Nu se aștepta că Simion va merge atât de departe. De ce îi trebuie asta? Ca să se răzbune pentru că nu l-a acceptat înapoi? Pentru că a îndrăznit să fie fericită fără el?
Așa, vom locui cu Arina în dormitor. Tu poți să te muți în camera copiilor, iar sufrageria va fi teritoriu comun, a declarat fostul soț. Simion, de ce faci asta? Nu ai vrut pe calea bună. Poate te răzgândești. Daria? Despre ce vorbești? Hai să locuim din nou împreună, ca înainte. Tu înțelegi că nu se poate ca înainte. Este imposibil. Totul este posibil. Pur și simplu deconectează-ți mândria. Cum adică? Ei bine, când am plecat, erai pregătit pentru orice. Acum m-am întors. Ce îți mai trebuie? Și faptul că avem o fetiță, ce e rău în asta? Tu ai visat mereu. Da, ascultă-te, idiot. Ce înseamnă că avem o fetiță? Asta este fetița ta. Eu am doar 2 fii. Tot punct. Nu am nevoie de fetița ta la fel cum nu am nevoie acum de tine. Așa sau altfel, va trebui să locuiești cu noi. Mama m-a enervat. Ce să fac cu ea în apartament, dacă am propriul meu? Nu-i așa, dragă? A spus Simion cu un ton batjocoritor. Dar ce se întâmplă cu soția ta, tânăra și frumoasa? Asta nu este treaba ta, nu mai este. Așa că alege, fie te împaci să locuiești normal, fie va trebui să te împaci. Și, în general, Daria, tu nu ești nimeni aici. Acest apartament aparține doar mie și copiilor mei. Simion, în cine te-ai transformat? A spus Daria trist. Dacă nu ai fi fost atât de mândră, totul ar fi fost bine. Trebuie să lucrezi, iar fetița nu are cu cine să rămână. Ar trebui să stai cu ea, eu aș pleca la muncă, totul ar fi ca înainte. Nici tu, nici băieții nu ați avea nevoie de nimic, iar tu ai avea un bonus, fetița. Gândește-te, Daria, iar eu te voi iubi ca înainte. Îți amintești cum a fost totul? A început Simion cu un zâmbet obraznic. Știi, Simion, dacă mi-ai fi spus toate acestea cu 6 luni în urmă, probabil că te-aș fi acceptat fără să mă gândesc. Dar acum? Ce acum? Acum nu te mai iubesc deloc. Și nu mă voi împăca cu tine pentru copii. Dacă am reușit să supraviețuiesc fără tine, înseamnă că voi putea și de acum înainte. Dar asta vom vedea. Daria, am cerut sincer iertare. Ce va urma depinde de tine. Vezi tu, în acest apartament, tu nu ești nimeni. Poți să pleci chiar acum. E treaba ta. Eu, desigur, nu mă opun să locuiești aici. Ești, până la urmă, mama copiilor mei. Dar vezi, putem să ne despărțim. Voi obține custodia copiilor mei, pe numele meu. Și voi obține pensie alimentară pentru toți copiii. Bine, încearcă. Mă întreb pe ce bază. Daria, nu știi? Ar fi dorință. Și ce? O dorință imensă? Desigur. De ce să trăiesc neclar cu cineva? O femeie care nu mă apreciază, care nu mă vrea. Pot aduce pe oricine aici. Acum nu mai contează că ești tu. Simion, ascultă-te. Ne știm de când eram copii. Ne-am iubit atât de mult. Ne-am născut copiii din dragoste mare. I-am crescut împreună. Și acum? Ei bine, se întâmplă cu fiecare. Au greșit. Dar tu nu vrei să ierți. Și eu nu sunt de fier. Am nevoie de un loc unde să locuiesc, iar acest apartament mi l-a lăsat bunica. Este al meu. Am dreptul să locuiesc aici. Așa că voi locui. Poate că te vei răzgândi în timp. Daria a fost foarte șocată de tot ce se întâmpla. Credea că atunci când Simion a plecat de lângă ei, asta a fost cea mai teribilă experiență din viața ei. Dar s-a dovedit că nu. Acum, cea mai teribilă era să rămână cu el în același spațiu, și încă cu un copil străin care plângea constant și cerea dragoste și afecțiune, la care tatăl ei s-a dovedit a fi incapabil. Din acea zi, pentru Daria a început o perioadă infernală. Nu înțelegea cum să trăiască acum. Da, cândva visa ca soțul ei iubit să se întoarcă acasă. Dar de atunci totul s-a schimbat. Acum avea o viață complet diferită. Se obișnuise să trăiască doar cu copiii ei. Și acest bărbat era deja complet străin. Toată dragostea dispăruse. Daria nu își imagina cum să se comporte cu el. Desigur, a spus totul corect. El este în acest apartament? Nimeni. Ea, locuința, aparține copiilor ei. Și lui Simion.
Ce să facă? Să-și ia copiii și să plece. Dar și ei au dreptul să trăiască pe teritoriul lor, în casa în care au locuit de la naștere. Daria a decis să suporte o vreme, să vadă cum va decurge totul. Cu atât mai mult cu cât Valerie nu a mai ieșit în contact de câteva zile. Îi era atât de dor să împărtășească cu el ce se întâmplă acum în viața ei. Îi lipsea sprijinul, umărul puternic. Iar el pur și simplu tăcea. Au trecut câteva zile. Cuibul confortabil pe care Daria l-a construit cu atât de multă dragoste pentru familia ei s-a transformat într-o ceva ce amintește de o cameră comună. Simion, răsfățat de femeile sale, nu era deloc capabil să se ocupe de gospodărie. Daria nu considera necesar să-i adune șosetele. El nu se refuza nimic, turnându-și fără jenă borșul gătit de Daria, fără a se obosi să strângă măcar vasele după el. Această nesimțire o înspăimânta pe Daria. Își exprima nemulțumirea, dar pentru el era ca și cum ar fi vorbit cu un zid. Se temea să intre în conflict deschis, pentru a nu-și traumatiza copiii, să nu-i sperie. Dar copiii au înțeles repede că ceva nu era în regulă. Mica lor surioară, care își petrecea cea mai mare parte a timpului în fostul dormitor al părinților, plângea constant. Simion nu putea să se descurce cu copilul. Cu băieții se ocupa mereu doar Daria. Ea și-a asumat această responsabilitate, pentru că nu voia să-l obosească pe iubitul ei, care câștiga bani. Da, și ei îi făcea plăcere. Dar acum, când bărbatul s-a confruntat față în față cu copilul, era evident că nu era capabil de asta. Simion adesea își pierdea cumpătul, țipând la fetiță, care nu voia să se liniștească. Auzea totul din spatele zidului și inima Daria se strângea. Ea, desigur, nu se gândea că va ajunge în această situație și nu se gândea să-l ajute. Dar oricui îi părea rău de un copil nevinovat. Această luptă a pierdut-o. Nu a rezistat. Odată, a luat fetița în brațe și aceasta s-a liniștit imediat. Părea că Simion parcă își dorea asta. Voia să scape cât mai repede de fetiță, sperând că Daria își va trezi sentimentele materne. Sfaturile pe care le dădea fostului soț erau ignorate. Și totul se repeta. Dar, în primul rând, Daria făcea asta pentru copiii ei, care se săturaseră repede de vecinătatea neliniștitoare. Au înțeles că nu era atât de drăguț să trăiești mereu cu o surioară. Nu era ca și cum ai juca puțin la bunica acasă. Au început să o întrebe pe Daria în șoaptă când va pleca tata. Era evident că tuturor le era rău. Numai lui Simion îi se părea că nu-i pasă. De la divorț s-a schimbat atât de mult. A devenit rău, viclean, calculat. Daria se uita la el și nu-l recunoștea. Oare a iubit vreodată un astfel de om? Oare dragostea i-a întunecat atât de mult mintea? Fosta soacră turna ulei pe foc, considerând că este datoria ei să răspândească vestea că Daria și Simion sunt din nou împreună. De ce? Cel mai probabil, pentru ca Daria să nu aibă cale de întoarcere. Când a văzut-o cu un alt bărbat, a înțeles repede că, pentru a o aduce înapoi în familie, trebuie să scape de toți potențialii pretendenți. Zvonurile au ajuns și la Antonina Vitalievna. Ea și Anna se pregăteau să se mute. Fetița mergea la grădiniță în ultimele zile. Daria îi era milă să se despartă de o fetiță atât de minunată. O iubise foarte mult pe acest copil. Odată, Antonina a chemat-o pe Daria la o discuție. Daria Andrivna, trebuie să vorbesc serios cu tine. Da, Antonina Vitalievna, desigur. Cum este sănătatea dumneavoastră? Mai bine. Voi trece direct la subiect. Daria Andrivna. Nu-i mai dai iluzii fiului meu. Ce? Daria nu se aștepta la o astfel de întorsătură. Mi-a spus Valerie tot despre relația voastră. A spus că în sfârșit a întâlnit o femeie. A iubit-o. Că te-a chemat să vii cu el. De asemenea. Și nu mă deranjează. Îmi placi. Nu gândi nimic rău. Și Anna este nebună după tine. Nici eu nu sunt indiferentă față de Valerie. Dar am aflat că te-ai împăcat din nou cu soțul tău. Asta nu e adevărat. Cum așa? Locuiți împreună. Valerie este acum în exerciții. Nu va avea legături timp de câteva zile. Când va suna, aș vrea să te mărturisești. Nu trebuie să-i dai false speranțe. Antonina Vitalievna, nu este așa. Pot să vin la dumneavoastră seara și să vă explic totul așa cum este. Acum nu este convenabil. Trebuie să lucrez. Bine, Daria Andrivna, te voi aștepta.
În aceeași seară, Daria s-a dus la Antonina Vitalievna. Era insuportabil să se gândească la faptul că o considerau trădătoare, pentru că nu făcuse nimic rău. Femeia o aștepta evident cu nerăbdare, deoarece pe masă erau deja cești pentru ceai. Antonina Vitalievna, trebuie să vă explic totul. Daria Andrivna, nu vreau decât ca fiul meu să nu sufere. Nu sunt la serviciu, numiți-mă Daria. Nici eu nu vreau ca Valerie să sufere. Voi povesti totul de la început. Daria a spus totul așa cum era. Și despre trădarea fostului soț, și despre nesimțirea lui, despre cum a încercat să revină și s-a mutat în apartament. Femeia a ascultat cu atenție. Daria, de ce l-ai lăsat să intre în apartament? Și încă cu copilul. Acest apartament a fost moștenit de el de la bunica sa. Ea a murit de mult. El a fost singurul proprietar, apoi a cedat părțile copiilor. Și la divorț am insistat pe asta, ca copiii să aibă un colț al lor. Iar eu, într-adevăr, nu am nicio legătură cu această locuință. Moștenirea nu se împarte la divorț. Și a primit-o înainte de căsătorie. Nici măcar nu sunt înregistrată acolo, ci la mama. Nu m-am gândit niciodată la asta. Nu pot să interzic să intre în propria lui casă. De ce nu te muți, de exemplu, la mama, dacă ești acolo înregistrată? Nu pot. Acolo este un apartament mic. Și mai este și tatăl vitreg. Și ce este el? Beția. Și de când eram mici, relațiile noastre nu s-au legat. Nu vreau ca copiii mei să vadă asta. Și nu pot să închiriez o locuință acum. Cu salariul meu este imposibil. Iar de la tată, copiii, desigur, nu primesc niciun ajutor acum. Povestea Daria, aproape plângând. Da, situația. Ei bine, soacra ta este o adevărată bucată de lucru. Spune tuturor că l-ai iertat pe băiatul ei. Și nu numai atât. L-ai primit înapoi împreună cu copilul. Asta e o minciună. Acum înțeleg. Te cred, Daria. Dar ce intenționezi să faci mai departe? Așa nu poate continua. Este foarte greu. Și copiii pot suferi, având în vedere ce mi-ai spus. Mă gândesc doar la ei. Și știți, haideți să mergem împreună la Valeria, să plecăm și atât. Tu, am înțeles, l-ai iubit și pe fiul meu. El va fi un soț bun pentru tine și nu va răni copiii tăi. Știu, dar acum nu pot pleca. Băieții trebuie să termine măcar anul școlar. Ai dreptate. Dar mai este o lună. Noi, cu Anna, plecăm peste o săptămână. Știu. Știți ce veți face. Mutați-vă la noi. Serios? Dacă aveți intenții serioase de a fi cu fiul meu, de ce nu? El te iubește. Și, sincer, ești ca un balsam pentru sufletul meu. Cu o astfel de femeie l-am văzut mereu lângă mine. Mulțumesc. Nu știu ce să spun. Nu intenționez să vând acest apartament. Va rămâne Anna moștenire. Așa că puteți locui aici cât doriți. Și când băieții termină școala, pregătiți-vă și veniți la noi. Te vom aștepta acolo. Antonina Vitalievna. Mulțumesc. Daria a început să plângă. Nimic. Totul va fi bine, știu sigur. Nu trebuie să plângi. Și nu ne vom simți deloc incomod. Ești sigură? Băieții mei sunt zgomotoși, activi. Unde sunt copiii? Acolo este fericirea. Și, în general, apartamentul este mare, va fi loc pentru toată lumea. Chiar mâine să te muți. Bine, așa voi face. Nu mai pot suporta fostul soț. Antonina Vitalievna, ești ca o zână bună, a spus Daria zâmbind. Nimic. Și eu am fost trădat cândva. Și am plâns mult fără motiv. Nimic. Totul se poate supraviețui și începe din nou. Doar spune-i lui Valerie totul așa cum este. Nu-l minți niciodată. El nu acceptă deloc minciuna. Știu. Nici nu intenționam să inventez nimic, doar că a dispărut atât de brusc, că deja începusem să mă gândesc că m-a părăsit. Ce spui, draga mea? Asta este complet imposibil. Te iubește. De vreme ce mi-a spus asta, înseamnă că așa este. Și a dispărut nu din voința lui. Așa se întâmplă uneori. Plecări urgente, nici măcar nu are timp să te anunțe.
Daria s-a liniștit. Acum avea un plan, știa exact ce să facă, chiar dacă era ciudat să accepte ajutor de la o persoană care era încă străină. Dar acum ar fi acceptat ajutorul chiar și de la diavol. Era atât de apăsătoare să se afle în aceeași apartament cu fostul soț nesimțit și lipsit de rușine. După ce a convenit asupra tuturor cu Antonina Vitalievna, s-a întors acasă, unde, ca și în ultima vreme, plângea copilul, țipetele unui bărbat sănătos și domnea haosul total. În aceeași seară, Daria a vorbit cu feii ei. Băieții au fost de acord să se mute, pentru că perspectiva de a trăi cu o surioară mai mare le plăcea mai mult. Și nu aveau de ales. Daria a luat deja o decizie. A început să strângă lucrurile necesare. Desigur, nu putea lua totul, și de ce să ducă în noua viață povara trecutului? Când Simion a început să bănuiască că ceva nu este în regulă, s-a pus pe poziții. Unde te duci? A întrebat el, legănând nervos fetița în brațe. Ne mutăm, a răspuns Daria calm. Și unde? Am închiriat o locuință. Eu și băieții vom locui separat. Ei bine, plecați. Vom vedea în cât timp te vei întoarce. A strigat bărbatul, trezind din nou fetița adormită și s-a închis în camera lui. Daria a fost chiar puțin surprinsă de reacția lui. Se aștepta la o isterie zgomotoasă, la strigăte de genul "nu-ți voi da copiii", dar nu. Fostul soț nu a mai ieșit din cameră, ceea ce a ușurat fără îndoială procesul de strângere a lucrurilor pentru Daria. Până dimineața, totul era pregătit. Era sâmbătă, așa că imediat după micul dejun, Daria a adunat băieții, a luat lucrurile, s-a despărțit mental de apartamentul în care fusese fericit atâția ani și a plecat spre o nouă viață. La revedere! Simion i-a spus un lucru care a întărit și mai mult hotărârea Daria de a pleca și de a nu se mai întoarce niciodată aici. Te vei întoarce, Daria, iar când o vei face, voi mai gândi dacă să te primesc sau nu. Nu te îngrijora, Simion, nu mă voi întoarce. A răspuns Daria cu un ton calm și s-a pregătit să iasă după băieți, care o așteptau deja afară. În acel moment, Simion a apucat-o dur de mână și a răcnit în urmă cu un aspect de parcă ar fi vrut să o lovească în acel moment. Ai grijă să nu-ți pară rău. Și încă, dacă se întâmplă ceva cu copiii mei, totul va fi bine cu ei. Ai grijă de tine. Răspunzând, Daria și-a smuls mâna și a plecat. Antonina Vitalievna și Anna așteptau deja noi locatari ai casei lor. Antonina a pregătit o cameră pentru ei, primindu-i cu bunăvoință. După atmosfera tensionată care domnise în propria ei casă, Daria a simțit în sfârșit o ușurare, liniște. Copiii se jucau liniștiți împreună cu Anna. Antonina Vitalievna pregătea prânzul, iar Daria își desfăcea lucrurile. Toți erau mulțumiți. Aproape de seară, Valerie a reușit în sfârșit să ia legătura, iar în primul rând a sunat-o pe Daria. Ea i-a povestit totul. Bărbatul a fost surprins și bucuros că mama lui a primit-o pe Daria și copiii ei acasă. Asta însemna că ea o acceptase, că Daria va fi acum cu el, că a decis. Vroia doar un lucru, să treacă mai repede luna mai, iar Daria cu băieții să vină la el, pentru a forma o familie mare și unită. Daria dorea asta numai puțin. Iar băieții, când au aflat că în curând îi așteaptă o mare călătorie într-un loc nou și necunoscut, s-au bucurat foarte mult de aventura care urma. Dar, ca de obicei, totul nu putea fi atât de roz. Luni, după muncă, Daria a așteptat-o pe fosta soacră furioasă. Cum ai putut?" striga femeia în urma Daria, care a trecut pe lângă ea. Ce vrei de la mine, Maria Sergivna? Cum ai putut să-l părăsești pe fiul meu? Nu te-ai încurcat. De fapt, el m-a părăsit. Și cu 2 copii. S-a căsătorit cu alta. Și apoi, dintr-o dată, a decis să revină. Și nu singur. Tu ai vrut asta. Daria, ești complet nebună? Nu m-am gândit că ești atât de proastă. Soțul tău s-a întors. Trăiește și bucură-te. Familia s-a reunit. Și tu te dai mare. Mă dau mare. Da, lasă-mă cu tine și cu fiul tău. A răspuns Daria și a mers mai departe. Dacă nu te răzgândești, îți vom lua copiii, să știi. Cine sunteți voi? Simion și cu mine. Și ce veți face cu ei? Permiteți-mi să întreb. Ce să facem? Îi vom crește. Femeia nu se aștepta la o astfel de reacție din partea Daria. La fel cum și fiul ei a fost crescut. L-am crescut bine pe fiul meu. Este un bărbat adevărat.
Dar tu știi mai bine. Copiii mei nu îi veți obține niciodată. Iar dacă veți face ceva, atunci voi interzice complet să aveți vreo legătură cu ei. Nu mai încearcă. Aceștia sunt nepoții mei. Mă voi duce în instanță. Și tu du-te. Eu mă voi duce la protecția copilului și le voi spune cum fiul tău șomer crește un copil singur, că nu știe cum să se ocupe de el, că fetița plânge constant, iar vecinii vor confirma asta, să se ocupe de ei. Apoi mă voi duce și în instanță și voi cere pensie alimentară. Se va acumula o datorie, iar apoi îl vor băga la închisoare. Vrei asta? Te-ai gândit să te lupți cu mine? Daria, în cine te-ai transformat? Spunea femeia șocată, care nu a văzut niciodată o astfel de reacție din partea Daria. În cine mi-ați transformat voi? A răspuns ea și a mers pe drumul ei. În ciuda rezistenței puternice pe care Daria i-a oferit fostei soacre, s-a întors acasă supărată și îngrijorată. Antonina Vitalievna a observat imediat. Daria, ce s-a întâmplat? Se interesa femeia. M-am întâlnit cu Maria Sergivna. M-a amenințat. A spus că vrea să-mi ia copiii. Ce nesimțire! Nimeni nu le interzice să se întâlnească cu băieții. Ar fi putut să vină măcar o dată sau să sune. Nu te supăra. Mi se pare că sunt doar amenințări goale. Din furie. Înțeleg că Simion nu va putea face nimic. E doar neplăcut. Liniștește-te. Nu le da atenție. În fața ta este o viață fericită. Cine știe? Eu știu. Antonina Vitalievna, înțelegeți, nu vreau să mă grăbesc cu nimic. Vreau să-i cer lui Valeria să ne găsească o locuință separată pentru mine și băieți. Ei trebuie să se obișnuiască cu el. Și noi înșine trebuie să înțelegem cât de serioasă este toată treaba asta. Consider că este o decizie corectă. Și cred că Valerie va fi de acord. După câteva zile, Antonina Vitalievna și Anna au plecat. Chiar și Daria cu feii ei a rămas singură. Le era bine în acest apartament. Cel puțin era liniște. Simion nu a apărut nici măcar să-și vadă feii. Fosta soacră nu a apărut nici ea. Se temea că Daria va merge cu adevărat la protecția copilului și atunci va trebui să lupte și pentru nepoata ei. Înțelegea perfect că fiul ei se descurcă cu copilul destul de prost, dar nu voia să-și asume această responsabilitate. Daria nu putea să aștepte să se termine anul școlar, pentru a putea aduna liniștită lucrurile și a pleca la Valerie. Îi era foarte dor de el. El o suna în fiecare zi și îi spunea cât de mult îi așteaptă. Antonina Vitalievna o suna și ea. Nu se mai sătura de această mutare. Îi plăcea foarte mult la noul loc, iar Anna era fericită. Dar, în ciuda tuturor acestor lucruri, Daria a decis totuși să nu se grăbească cu concluziile. Și nu a luat documentele băieților de la școală. De asemenea, la muncă a luat doar concediu, nu a demisionat. Cine știe ce se va întâmpla? E o diferență între a te întâlni și a iubi de la distanță și a fi împreună în fiecare zi. Daria considera că nu are dreptul la o greșeală, așa că nu se grăbea, acționa cu prudență și cu atenție, în ciuda sentimentului imens pentru Valerie. Când, în sfârșit, s-a terminat anul școlar, Daria a strâns lucrurile băieților și a plecat. Au fost întâmpinați cu bucurie la noul loc. Antonina Vitalievna și Anna erau la fel de fericite de sosirea Daria cu feii ei ca și Valerie. Le-au arătat cu plăcere noua lor casă. Într-un timp atât de scurt, Antonina Vitalievna a reușit să transforme locuința de burlac într-un cuib familial confortabil. Pentru Daria, Valerie a închiriat un apartament chiar vis-a-vis. Băieților le-a plăcut atât de mult atmosfera orașului militar, i-a captivat această ambianță. Iar Valerie îi încânta. Nu doar că era distractiv și interesant cu el, dar era și cel mai important aici. Daria a primit imediat o ofertă de muncă la grădinița locală. Totul mergea perfect. Când a devenit clar că le va fi bine și liniște aici, Daria a decis să rupă toate legăturile cu viața trecută. Trebuia să se întoarcă înapoi pentru a lua documentele băieților de la școală și a demisiona de la muncă. A plecat singură, lăsând băieții în grija lui Valerie și Antonina Vitalievna. Când Simion a aflat că Daria s-a întors, a apărut imediat pe pragul mamei ei, la care Daria s-a oprit. Cum ai îndrăznit să iei copiii? A răcnit la ea. Ce este? Cu ei este totul în regulă. Le este bine. Te voi da în judecată pentru că mă ascunzi copiii. Simion nu mai știa ce să inventeze pentru a scoate vreo emoție din Daria.
Nu-i ascund pe nimeni. Dacă vrei să-i vezi, vino, te rog. Care este problema? Ești binevenit oricând. Te vei răzgândi. Asta am mai auzit. Și ție toate cele bune, a răspuns Daria calm și a închis ușa. Nu și-a mai văzut fostul soț. Mai târziu a aflat zvonuri că o tânără frumoasă s-a întors la el și că au început din nou să trăiască împreună. Dar acestea erau deja problemele lor exclusiv. Trădător plus trădător, o pereche bună. Daria, după întoarcere, a primit o propunere de căsătorie de la bărbatul pe care îl iubea. S-au căsătorit și au început să trăiască ca o mare familie unită. Iar pe Anna Daria o creștea ca pe propria fiică, iar Valerie a înlocuit tatăl biologic pentru feii Daria. Antonina Vitalievna observa fericirea fiului ei și era infinit de fericită că a întâlnit o femeie atât de minunată.